Holocaustul. Drama evreilor din perioada Germaniei sub Adolf Hitler reprezintă una dintre problemele cele mai controversate ale istoriei universale. Cum a fost posibil ca un stat modern să realizeze uciderea sistematică a unei nații întregi pentru niciun alt motiv decât acela că erau evrei? Cum a fost posibil ca un popor întreg să se lase distrus? Cum a fost posibil ca o lume întreagă să rămână pasivă, fără a opri această distrugere? Sunt întrebări la care și acum se încearcă să se dea un răspuns la modul cât mai obiectiv. Holocaustul este termenul pe care evreii înșiși l-au ales pentru a se referi la soarta lor în timpul celui de-al doilea război mondial. Eram ca orice copil de 12 ani. Mergeam la școală, citeam și învățam. La 13 ani, mama mea mi-a cumpărat un carnet cu coperți roșii. 2 zile mai târziu, mă simțeam singură și am decis să scriu despre situația pe care o trăiam. Au început să ne oblige să purtăm steaua lui David, să ne interzică mersul la teatru sau la cinematografe. Cu câteva zile mai târziu, în 20 iunie, sora mea mai mare, Margot, a primit o înștiințare de la ISS cum că va fi dusă într-un lagăr de muncă. Atunci, părinții noștri au decis să ne izolăm în anexa fabricii. Acum am 86 de ani și ne-am văzut părinții, bunicii și 7 frați într-o cărușa camerei de gazare. Sunt fiica unui bijuter născută în Aron, de origine din Alba Iulia. Am fost deportată la vârsta de 20 de ani în martie 1944. Am scăpat ca prin minune și acum trăiesc în Brăila. Sunt fosta crăitoreasă de lux, de până amintiri pe care și foalea de hârtie le suportă cu greu. Mi-am văzut bunicii, părinții, tatăl și femeia care era cu el și o parte dintre frați duși la crematorii. 11 oameni dragi s-au pierdut în lagărul de la Auschwitz. M-am născut la Țintre și Martă 1930 în România, Transilvania, în orașul Oradea de Mare, într-o familie de evrei. Eram 6 copii, 4 surori și 2 frați. La începutul anului 1940, orașul meu natal a devenit parte a Ungariei. La începutul anului 1944 am fost obligat să purtăm steaua galbenă. Fac o precizare. Colegele voastre au prezentat din mărturie unor deținuți din lagărele de concentrare care au avut ghinionul să se afle în acea parte a Transilvaniei care în 1940 a fost cedată de către Hitler Ungariei. Și în momentul în care, în martie 1944, Germania a ocupat Ungaria, automat au pus și în Ungaria, deci automat și în Transilvania, planul soluției finale, luând și evrei din Transilvania, ducându-i în lagărele de concentrare din Polonia, din Germania. O urmare a Holocaustului, imediat după război, un flux mare de populație evreiască, marea majoritate care au supraviețuit la lagărele de concentrare, s-au dus către Palestina, atunci aflându-se sub mandat britanic, și au declanșat lupta pentru proclamarea statului Israel, pentru independența Israelului. Lucru care s-a întâmplat la 14 mai 1948, Ben Gurion devenind primul prim-ministru al Israelului. Primul stat care a recunoscut Israelul fiind Statele Unite ale Americii.